Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. După cum bine știți, în ultima vreme am fost foarte entuziasmat de ceea ce oferă AMD pe piața de consumator când vine vorba de procesare. Și mai bine spus, prețul pe care îl plătești pentru un procesor în raport cu performanța acestuia. Și bineînțeles, având în vedere că există pe piață doar două echipe, Intel și AMD, până acum Intelul a avut monopol în ceea ce privește preferința oamenilor când vine vorba de performanță. Dar uite că lucrurile s-au schimbat și au apărut seriile Ryzen 3, 5, 7 și Ryzen 9. Au fost niște procesoare foarte bune și încă sunt niște procesoare foarte bune. În schimb, recent, cred că AMD s-a îmbolnăvit de sindromul Intel. Și de ce spun acest lucru? E bine, cu toții știm că echipa albastră, în momentul în care lansează un procesor, peste ceva vreme, pur și simplu mai lansează odată procesorul acela cu o frecvență mică schimbată, mai deblochează două coruri, mai pun niște hyperthreading-uri și așa mai departe și îți cer și mai mulți bani. Uite că așa se întâmplă și de data aceasta cu seria XT. 3600 XT și 3800 XT. Mai bine spus Ryzen 5 și Ryzen 7 cu un mic refresh. Hai să vedem ce a făcut AMD cu siliconul de data aceasta și dacă merită sau nu merită diferența de preț între cele două procesoare. Așadar, ca de fiecare dată când am astfel de curiozități, a trebuit să facem un sistem de teste. Am folosit cele două procesoare, 3600 XT și 3800 XT, și rezultatele nu au fost extraordinar de mari. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor. Așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate, cine știe, o să fim colegi. Mă rog, cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia. Înainte de a ne uita la testele sintetice, aș vrea să vă spun despre teste sintetice și anume, de fiecare dată când găsim un procesor nou și avem o curiozitate, căutăm pe Google fix modelul procesorului plus benchmark sau detalii sau specs sau whatever. Ideea e că de multe ori dai de site-uri precum CPU Boss, CPU Monkey, User Benchmark și așa mai departe, unde nu de fiecare dată găsim o informație precisă. Și de data aceasta am găsit o mică diferență care ar putea să te ducă în eroare. De exemplu, pe CPU Monkey am găsit așa: Ryzen 5 3600X versus 3600 XT. La frecvență, la primul am 3,8 GHz versus 4 GHz la al doilea. Iar aici este vorba despre frecvența de bază. Și am spus, băi, n-are cum, pentru că știam oricum de la început că procesoarele au aceeași frecvență de bază. Și de fiecare dată recomand să verificăm site-ul producătorului. Mă rog, site-ul de la Intel sau site-ul de la AMD, în momentul în care vrem mai multe informații despre un procesor. Și dacă mergem pe site-ul producătorului, avem așa: AMD Ryzen 5 procesoarele, și sunt toate seriile înșirate aici, și ultimele două sunt 3600X, respectiv 3600 XT. Ultimele două cronologic, pentru că ele sunt primele două aici în listă. Base Clock 3,8 cu Base Clock 3,8. Diferența într-adevăr este de 100 de MHz. La Boost Clock, deci 3600X are 4,4 GHz versus 3600 XT care are 4,5 GHz. Deci diferența este de 100 de MHz în boost. Acum că am vorbit despre Ryzen 5 3600 XT, hai să vorbim și despre Ryzen 7 3800 XT versus X. De data aceasta avem 8 coruri, 16 thread-uri versus 6 cu 12 pe Ryzen 5 și frecvența de bază este aceeași, 3,9 GHz la ambele procesoare. În schimb, avem o mică diferență de 200 de MHz la frecvența Boost. 3800 XT ajunge până la 4,7 GHz versus 4,5 GHz pe X. Cam astea sunt diferențele minime între cele două procesoare, pentru că XT-ul e un fel de revizie nouă a seriei de dinainte. Hai să mergem mai departe către testele sintetice să vedem cum s-au descurcat cele două procesoare. Și apropo, dacă sunteți curioși de build-ul de test, aveți în descriere linkul către
piese către placa de bază, către RAM și bineînțeles către răcire, pentru că restul carcasei nu are absolut nicio relevanță. Prima oară vorbim despre Cinebench R20, unde, după cum puteți observa, 3600 XT cu 3800 XT sunt foarte asemănătoare, cel puțin în testul pe single core. De ce? Pentru că în primul avem 520 de puncte, iar în al doilea avem 527 de puncte. În schimb, diferența majoră se poate observa pe multicore, unde avem 3815 puncte pe Ryzen 5 și 5117 puncte pe Ryzen 7. O altă diferență observabilă este în Blender Benchmark. Ryzen 5 este un pic mai încet decât Ryzen 7, însă la nivel de consumator acest aspect ar putea fi resimțit doar atunci când sarcinile depășesc rutinile de bază, cum ar fi browsing, consum multimedia și așa mai departe. Iar aici vorbesc de sarcini precum render video, modelare 3D, proiectare și așa mai departe. În final ajungem și la Passmark. Aici am făcut doar testul pentru procesor, pentru că nu ne-a interesat mașina în sine, ne-a interesat doar cum se descurcă procesorul. Iar diferența între scorurile generale este destul de considerabilă, undeva la aproape 5000 de puncte rotunjit, să spunem, și anume 18900 pentru Ryzen 5 versus 23813 pentru Ryzen 7. Hai să mergem mai departe către gaming și primul joc cu care voi începe va fi GTA 5 și mai precis benchmark-ul din GTA 5, pentru că el este conceput în asemenea manieră încât să folosească exact aceleași elemente, indiferent de build. Și bineînțeles vom începe cu Ryzen 5 și a doua oară cu Ryzen 7, unde am scos o medie de 246 de cadre pe secundă, respectiv 303. Din nou, în momentul în care trecem de 200 de cadre pe secundă, nici nu mai contează cât ai în plus peste această valoare. Ambele procesoare s-au descurcat foarte bine. Mai departe mergem către Shadow of the Tomb Raider, unde am scos o medie foarte apropiată pe ambele procesoare, 130 pe Ryzen 5 cu 134 pe Ryzen 7. Iar aici putem observa asemănarea foarte izbitoare între cele două procesoare și nu pot neapărat să spun că unul este mai bun decât celălalt, pentru că există cazuri în care alții pot avea cu 5 sau cu 6 FPS-uri în plus, iar când vine vorba de o diferență atât de mică, e bine, acest lucru poate fi influențat de diversi factori, cum ar fi RAM, cum ar fi producătorul plăcii video, cum ar fi inclusiv chipsetul în sine, pentru că poți să câștigi sau să pierzi la loteria siliconului. Mai departe mergem către PUBG, unde am scos o diferență destul de considerabilă între cadrele pe secundă și mai precis 145 versus 218 pe procesorul mai puternic. Însă aici intervine și factorul de optimizare pe care îl are producătorul jocului, sau mai bine spus dezvoltatorului jocului, pentru procesor în sine. Dacă e optimizat pentru multicore și dacă am mai multe core-uri, ei bine, cu atât se va descurca jocul mai bine. Se vede diferența de cele două core-uri între Ryzen 5 și Ryzen 7. Mai departe mergem în Battlefield 5, unde scorurile sunt puțin diferite. De data aceasta Ryzen 5 a scos 138 de cadre pe secundă versus 133 pe Ryzen 7, ceea ce mi se pare puțin ciudat, faptul că procesorul mai slab s-a descurcat mai bine decât procesorul mai puternic. În schimb, o diferență de 5 FPS-uri este absolut mică, deci nici măcar nu ar trebui să o luăm în considerare. Apex Legends, încă un joc destul de recent ieșit pe piață și care s-a descurcat foarte bine pe aceste două procesoare, 230 cu 245 pentru cel mai puternic. Din nou am sărit de 200 de cadre pe secundă, ceea ce este foarte bine, iar diferența de la 30 la 45 nu este foarte mare, totuși sunt 15 cadre pe secundă. Probabil mulți dintre cei care se joacă casual acasă și nu pun atât de mult accent pe performanța unui joc și pun mai mult accent pe gameplay-ul în sine și pe poveste, cu siguranță nu își vor bate capul cu această diferență. În final ajungem și la Anthem, unde avem o diferență între medii de 6 cadre pe secundă. Da, deci procesorul mai scump, procesorul mai puternic a reușit să scoată cu 6 cadre în plus. În orice caz, Anthem este un joc destul de solicitant pentru majoritatea sistemelor, dar în acest caz
diferența este foarte, foarte mică și am să susțin tot ceea ce am spus mai devreme referitor la cele două procesoare când vine vorba să îl iei în considerare pe unul sau pe celălalt atunci când îți faci un sistem de gaming. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip și, după cum ați putut vedea, seria X se aseamănă foarte mult cu seria XT. Și de aceea am și spus la începutul videoclipului că probabil AMD s-a îmbolnăvit de sindromul Intel, adică lansează o nouă serie revizuită cu 100/200 de MHz în plus. Dar acum dacă stai să te gândești cumva și ei sunt împinși să facă această mișcare. De ce? Pentru că piața mereu se schimbă. Acum că balanța s-a mai echilibrat între Intel și AMD, utilizatorii au de unde alege și cumva trebuie să te adresezi și celor care sunt pasionați, sunt entuziasmați și au această pasiune către a modifica procesoare, a overclocka procesoare și a face tot felul de artificii în build-uri și așa mai departe. Însă, când vine vorba despre un sistem mainstream, chit că alegi seria X, chit că alegi seria XT, după cum ați putut observa în gaming, nu avem diferențe foarte, foarte mari. Așadar, dacă ai o placă decentă, și apropo, placa pe care noi am testat acest procesor, aceste două procesoare, a fost un 2070 Super. Nici cea mai ieftină placă, dar nici cea mai scumpă placă. Jocurile au fost testate la o rezoluție Full HD pentru a scădea cât de mult stresul pus pe placa grafică și a încerca să forjezi practic procesorul. Acum, vorbim puțin și de testele sintetice. Acestea sunt doar niște numere care te ajută să încadrezi cumva procesorul într-o ierarhie universală, să-i spunem. Când vine vorba de experiența personală, când vine vorba de experiența de zi cu zi, nu o să observi diferența între X și XT. În testele noastre am atins 78 și 79 de grade maximum și când am făcut teste sintetice, dar și când am jucat. Procesorul a fost răcit pe apă, evident intervine și temperatura camerei, temperatura ambientală și așa mai departe. Aceste temperaturi poți să le scoți chiar mai bune de atât în cazul în care alegi o soluție de răcire ceva mai bună, dar și carcasa îți permite un airflow. Și atunci sunt niște factori care influențează foarte mult aceste temperaturi. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată în cazul în care sunteți curioși să vedeți build-ul pe care noi am testat aceste două procesoare, ei bine, aveți acolo lista cu componentele esențiale. Placă de bază, RAM, procesoarele în sine, răcirea și, bineînțeles, placa video. Și pentru că tot vorbeam de gaming, da, nu sunt eu mare pasionat de jocuri pe calculator, cum le spuneam când eram mic, dar întotdeauna mi-a plăcut ideea de a te transpune în pielea unui personaj atunci când te joci un joc video. Și din acest motiv am câteva titluri preferate pe care le-am jucat de-a lungul copilăriei și aș vrea să împărtășesc chestia asta cu voi. Așa că dacă sunteți curioși cum am să fac să funcționeze XP pe o mașină modernă, asta o să fie foarte, foarte, foarte ciudat, pentru că nu am încercat asta recent, deși mai am un CD cu XP original acasă. Și dacă reușesc să-l fac să se instaleze, ei bine, vom avea un retro review la jocuri vechi, jocuri care au fost acolo când mulți dintre noi nici măcar nu știam ce e aia, un sistem, un calculator, dar apăsam noi niște butoane și împușcam niște monștri, săream peste niște cutii și, bineînțeles, Mario. Cine nu s-a jucat Mario niciodată?